afara terenului de joc. Nortei. Bruce Nortei își caută un coechipier liber. Îi tripierea careului oaspeților. Bruce Nortei. Nortei! Și... Acolo pe respingere Zalewski trimite înapoi, Nortei, șut, gol! Minutul 42. Nortei. Nu Gabriel Lazar. Bruce Nortei. Urcă Nortei. Este Ekmekci lângă el. Ekmekci în bandă, Nortei trece, Gavra, un schimb de pase cu Nortei, Ibrian se ciocnește acolo. Cei de la Dumbrăvița, la intervenția lui Cocovici și Nortei acolo și iată-l pe Nortei, sprintează Paulevici, Nortei abia acum trimite, șansă mare de gol, 1-0 pentru Dumbrăvița, minutul 88, Paulevici dă lovitura. După 7 meciuri la rând, fără victorie și fără gol marcat, iată, Dumbrăvița reușește să dea lovitura pe finalul meciului de la Chiajna. Dar până la urmă a așteptat bine Nortei, a dat drumul la timp la minge. Aici e greșeala lui Scarlatachi. Jucătorul cu numărul 23, Dragan Paulevici. S-a retras greu, apoi Scarlatachi a ieșit, dar nu a acoperit deloc bine poarta acolo. Bine, nu e vina lui Moncescu. Scarlatachi ne-a oferit cadou acest contraatac celor de la Dumbrăvița. Asist Nortei pentru... Nu Gabriel Lazar. Bruce Nortei. Urcă Nortei. Este Ekmekci lângă el. Ekmekci în bandă, Nortei trece, Gavra, un schimb de pase cu Nortei, Ibrian se ciocnește acolo. Acolo a sărit acolo Ștefan Pacionel. Bruce Nortei are posesia. Bruce